Bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi am să ne jucăm un nou joc. Se numește... a intrat. Se numește THE Cruiser. Eu așa am scris și mi-a dat acest joc. Am văzut de 1000 de videoclip jucam Max, Pisica și am zis să încerc și eu să joc. Peretele, bă, dar vine repede. Asta e. Am să vă repet acum, dar hai, nu mai îl opresc. Am să opresc, când mor eu, am să opresc videoclipul. Să știți de acum. Când se apare secunde multe, despre o chestie care voi nu știați. Voi nu știați această chestia asta. Bine, ne-a dat. Și mi-a zis Cruiser. A murit. N-ai voie să tiri la... Uitați, scuze. Nu s-a opresc videoclipul, v-am spus. Am reluat videoclipul, dar l-am reluat prea târziu. Din păcate. Pe unde? Gol! Bine, mă! Nu pot să cred! Nu pot să cred așa ceva! Am murit. N-am să mai închid clipul, poate vă supărați. Eu, să știți, îl închid pentru că mai mult de nu știu câte minute nu pot să fac. Trebuie să pun număr de telefon și nu vreau. De-aia. Bam. Și ne punem pe butonul de start. 5, 4, 3, 2, 1 și 0. Unde? Aici? Am fost mai pe gol, da. Am murit din păcate. Am să mă duc. Și am să mă duc. Duc. Un pic, dacă mergea să mă pun pe acea chestie. Nu pot să cred că mergea, dar nu cred că merge. Să mă pun aici, de aici, ia așa am să sar. Și un pic. Am dat super viteză, bine, mă. Am murit, nu mai am ce să fac deja.
Frate, dar n-avei cum să vezi. Dacă mai vreți episoduri așa, nu scrieți în comentarii și eu am promis că să fac. Nu vreau și să fac 100 de vizualizări. Când am să fac 100 de vizualizări, am să... Nu știu ce am să fac. Am să mă joc... Nu știu ce să fac. Am să mă joc un joc, dar nu știu ce joc. Să voi în comentarii. Nu fac provocări cu arenii 24 din 24 de ore. Nu știu ce, nu fac. Să știi, nu jocuri dacă vreți. Jocuri, desene, dar nu prea să-mi pun la desene, dar... Nu prea să-mi pun la desene. Hai să desenez eu. Fix la urmă, nu pot să cred. Deja aștept să mă omoar, nu mai am să fac. Fix la urmă am căzut, m-am grăbit. Aș opri tot timpul, dar voi iar vă supărați și... Da, nu mai opresc de fapt. Unde eram eu? Eram la galben sau la verde? Dacă am balonul, 100% ajung. Dar asta este balonul acesta, balonul arcul. Sunt baloane, da. O să-mi iau chestie de 1500. Am uitat cum am apăsat acolo. Să știți, pun pe pauză, că durează și de pe 8 minute. L-am pornit, să fug repede. Și am căzut. Unde? Am să mor iarăși, că nu merge ecranul. Și am să mor 100%. Frate. V-am spus că am să mor pentru că băgam 100% că am să mor, mi se mișcă greu. Aici mi se mișcă ușor, dar în joc tare greu mi se mișcă. Am uitat să pun pauză, nu mai opresc tot clipul. Gami. Asta sper să nu mor la asta. E ușoară. Asta mi-a făcut nu știu de câte ori. Și n-am murit până acum. Frate, dar ce repede se mișcă! N-ai șansă!
Mhm. Videoclipul acesta să țină 14 minute, cred. După am să-l închid. Bam, bam. Bam, bam, bam. Bam. A murit! Frate, nu mi se mai duc. Nu mai sare atunci, ai văzut? Face anume parcă. Am să opresc videoclipul că durează mult și după am să-l opresc imediat.